Acum, 8 ani în urmă, da? Cu cine rezonează? Îți aduce aminte cum ți s-au împlinit visele? Eu am mai povestit asta, adică am mai înregistrat despre așa ceva. Fenomenul viselor, visele, dorințele tale, da? Brusc, cu timp de câțiva ani, ți se împlineau, uite așa, vacanțele, nu visele, visele, vacanțele, așa. Tot visele. Brusc ți-ai dorit, adu-ți aminte, experiență personală, brusc ți-ai dorit o mașină, căsuță pe roți, motorhome, da? Ți-ai dorit și energetic ai început să susții un an, doi, să te uiți la cum, cât costă, ce, cum, să posezi așa ceva, da? Să-ți cumperi sau să închiriezi și să umple și să călătorești și să vezi lumea. Cumva îți doreai într-o zi să se întâmple minunea. Și săritura cuantică și în timp cât ești, da? 3D, 5D, pe 4D, pe pod, se întâmplă toate visele, un fel de ultimul răcnet, am mai zis, să se susțină de tot ce a fost colectiv pornit ca și vis, să se, nu că să se realizeze, dar să se susțină energetic, să cel care face să-i meargă mai departe afacerea și tu idei nu ai și tu susții bănuții cuiva din energia ta, din chakra ta a doua, din, da? Și peste un an, doi, chirdic, probleme, operații, chestii, na. Bun. Și la un moment dat, cu ani în urmă, te trezești, vine a tău acasă și zici, hai, ești gata, unde? Hai repede, un costum de baie, o nu știu ce, o nu știu cum, și hai. Seara era, adu-ți aminte, era seara, ai coborât, ai luat rucsacul cu ce ai adunat acolo și ai ajuns la, ai trecut pe lângă mașinuța a voastră, a familiei și zici, păi nu, și odată vezi mașinoaca, motorhome, care ți-ai dorit să mergi măcar o zi, două, să vezi cum este plimb cu mașină pe roți. Am rămas, deci nu, în șoc eram, deci așa un șoc când nu poți nici să te bucuri, nici să înțelegi ce se întâmplă. Și face a tău, hai, stai așa, nebăiețu, ți deschide ușa, hai, repede. Urci și ai plecat. Și mașina era nou-nouță, motorhome-ul, nou-nouț. Adu-ți aminte, nou-nouț. Și urci și pornești. Pornești în drum și susții închirierea mașinilor de genul ăsta. Susții designarea și mai departe viața mașinilor. Îți dai seama, în paralel susții și fuel, benzină, motorină, tot ce trebuie pentru așa ceva. Tot. Și tu n-ai nevoie. Tu acum săritură cu oameni, tu ce faci? Mergi pe jos. Nu ai treabă, din când în când, o dată pe an, urci în autobuz. Da, ai o dată pe lună, de două ori. Da? Să te duci în sătut, în orășel, care cum să-și ia, de ce are nevoie. Și nu se punea problema despre așa ceva. Și ai fost cumva luată cu desila. Na, visul ți-ai dorit, na-ți, hai. Și aia e interesant. Ai sărit în lumea unde de aia trebuia să accepți la un moment dat tot ce-ți vine ca vis, da sau ba, nu contează, intre și simți, dar simți pe o clipă și de fapt ca și timp mult mai mult. M-am trezit din așa ceva când deja ne întorceam, am stat 10 zile și ne întorceam înapoi. Înainte să ne întoarcem, mașina era bine mersi, nou-nouță, îți dai seama, mașina nou-nouță și mirosea nou înăuntru. Și când ne întorceam, scârțâia și mergea, zici că era ca o căruță. Îți dai seama câți ani ai stat, pentru tine au fost 9 zile, ori tu ai stat acolo 9 ani, cred că. Tu ți-ai dorit, ai sărit în lumea unde așa ai trăit, da?
Într-o căruță motorhome, da. Așa ți-ai trăit viața. Cred că înregistrai și dintr-o lume în alta umblai. Și acum și asta s-a, da? Se transformă, se schimbă. Asta vreau să, da. Bun. Da, cineva e foarte greu, ți-a făcut-o. Și acum cară greutăți. Da. Intervenție divină. Intervenție divină a fost atunci ca să se îndeplinească visul, să sari în lumea în care ți-ai dorit și să vezi mai departe. Ori ai rămas acolo, ai să vezi pe parcurs, ori acolo ești, stai seama, sau să sari mai departe. De aia îmbrățișezi tot ce ți se întâmplă, dar alegi, da? Unde îți petreci, ce îți petreci. Știi cum trece timpul, e prezent, trecut, viitor. Alegi să o zi, două undeva, să știi că e altfel. Poți fi acolo, nu o zi, două, un an, doi. Ok, distrează.